Plata facturilor la apa potabilă a dat bătaie de cap de multe ori atât operatorului de apă și canalizare, cât și familiilor cu venituri mici sau fără venituri. O astfel de situație poate fi rezolvată și prin acordarea unor subvenții în condițiile normelor legale în vigoare. Oamenii înțeleg, numai că uneori există neputința de a-și plăti acest serviciu și, în consecință, cei care guvernează s-au gândit la un sistem de susținere a familiilor care trăiesc sub o anumită limită a câștigului, care să le asigure un trai decent, să subvenționeze, așa cum de fapt e și la energie termică, la transport local și, dacă vrei, și la iluminat public, pentru că iluminatul public este și el subvenționat într-o formă puțin mai elegantă, pentru că el, în general, este folosit pe timpul nopții, când tarifele sunt mai mici în sine pentru energia electrică. Modificarea care s-a produs asupra legii care tutelează desfășurarea serviciului de apă și apă uzată anul trecut prevede obligativitatea autorităților publice locale de a subvenționa într-o anumită limită și pentru anumite persoane defavorizate plata apei potabile. În ceea ce privește sistemul de canalizare, problemele sunt cu totul de altă natură. În acest caz este nevoie de modificări ale legislației specifice. În privința canalizării, lucrurile sunt ceva mai delicate, pentru că dacă aici omul poate să conștientizeze că acel consum de apă din fântâna proprie, pentru băut și pentru mâncare, poate să-i fie nociv, funcție de fiecare în parte și de valorile care există în zona respectivă, pentru că ele sunt fluctuante, valorile acelor parametri care deranjează sănătatea. La canalizare lucrurile sunt mai delicate. Există și acum, acolo unde se implementează canalizarea, familii care dețin fose vidanjabile. Unii nu vor, pentru că le este mult mai simplu să procedeze așa, să se racordeze, să se lege la sistemul de canalizare, iar ceilalți, o parte, nu au posibilitatea și pe ceilalți și pe cei mai mulți nu îi poți obliga. De fapt, nu există o lege care să îi oblige să folosească sistemul de canalizare al localității respective.